cu bicicleta prin Olanda. Ce? Da, da, foarte multă. Da, abia aștept să se coacă. Vreo 2 săptămâni, așa. Dacă e soare și plouă, și mai repede. Dar uite, e plin și pe stânga și pe dreapta. Da. Ce frumos e. Prea frumos. Gândește-te la oamenii care s-au născut aici, oameni, și au vârsta noastră. Îți plictisiți de atâta natură. Nu cred că ei apreciază foarte mult natura și se bucură de ea. Păi na, înseamnă că le place la ei în țară. Da? Și la noi e frumos dacă te bucura. Când vezi că e neîngrijit așa Oana, când vezi și oamenii pe... Păi și la noi la sat e neîngrijit. Nu stă nimeni să curețe tot. Aici nici n-ai voie, dacă ai o casă și, nu știu, se părpânează așa, nu ai voie să o lași așa, știi? Dar pe de altă parte au și rahaturile lor. Ca toate națiile. Da.